Salutare, salutare! Data trecută v-am învățat cum să blocați reclamele cu ajutorul DNS-ului de la AdGuard și cu ajutorul routerului. Astăzi vă învăț cum să blocați reclamele pe telefonul mobil pentru a-l folosi în afara rețelei wireless. De exemplu, când mergeți pe stradă să nu vă mai intre reclame. După cum observați, sunt pe date și vreau să deschid o aplicație. Observați că am deja reclame în aplicație, în partea de sus, în partea din centru. Dacă dau click pe o reclamă, pe o poză, iar mi-apar reclame. Vreau să dau back și să ies în meniul principal. Ce trebuie să faceți? Intrați în setările telefonului, mergeți la conexiuni, mai multe conexiuni, dați pe Private DNS, activați Private DNS Provider și jos aici treceți exact așa, dns.adguard-dns.com. Îi dați salvare. S-a setat acest DNS privat de la AdGuard. Ieșim de aici. Închidem aplicațiile dacă mai avem ceva deschis și deschidem aplicația Zedge. După cum observați, nu mai apar reclamele acelea din partea de jos. Aceasta nu este o reclamă. Dacă deschid o poză, pot să scrollez liniștit, nu mai apar reclame. Acum, dacă aveți un joc, cum este acesta, ca să primiți niște puncte, diamante, inimioare sau ce mai aveți prin acel joc, este necesar să vă uitați la anumite reclame. În cazul de față, după cum vedeți tabul acesta galben, nu mă mai pot uita la reclame din cauza DNS-ului. Dar, ca să reparați această situație în cazul anumitor jocuri, vă duceți în setări, iar pe conexiuni, mai multe setări și mutați DNS-ul privat pe off. Dați save, iar acum DNS-ul este cel oferit de rețeaua dumneavoastră, Orange, Vodafone, RDS sau ce alte rețele mai aveți. Acum, dacă voi da close și voi redeschide jocul, voi merge să mă uit la reclamă pentru a-mi da niște puncte și după cum observați, reclama funcționează. Deci, aceasta este setarea pe care trebuie să o folosiți. Spor și ne auzim data viitoare cu un nou tutorial.